Pentru anul care ne stă înainte, doresc să aveți parte de multă fericire, să vă bucurați de încrederea în Dumnezeu, să găsiți mai multe motive pentru a zâmbi și, mai presus de toate, să iubiți. Biblia spune că prorociile se vor sfârși, limbile vor înceta, chiar și cunoștința va avea sfârșit, dar dragostea nu va pieri niciodată. La mulți ani!